Țară, țară, vrem ostași! Pe cine? Pe voi! Bună, dragilor! Bine v-am regăsit la un episod special de la canalul nostru Țară, țară, vrem ostași. Fiindcă ne apropiem de sărbătorirea Paștelui, astăzi vom aborda o serie de subiecte. Vom afla împreună care este originea sărbătorii, vom discuta o serie de tradiții și obiceiuri legate de această sărbătoare și mai mult vom pune accent pe semnificația spirituală și adevărul istoric al sărbătorii noastre. Haideți să începem! De unde a venit prima dată Paștele? Cum a apărut această sărbătoare? Etimologia cuvântului vine din ebraicul Pesach, care înseamnă trecere, făcând referire la trecerea lui Dumnezeu peste casele evreilor, când Dumnezeu a cruțat pe evrei de pedepsele date asupra poporului egiptean. O altă aluzie a acestui cuvânt Pesach se referă la trecerea poporului evreu și eliberarea lui de sub robia egipteană, când ei au trecut prin Marea Roșie. Evreii se pregăteau de Paște în cadrul familiei, mergeau la templu unde sacrificau un miel fără cusur și se hrăneau cu carnea acestui miel împreună cu pâine dospite și ierburi amare. Ulterior, peste secole, au apărut și cântările pascale, psalmii 113 până la psalmii 118, iar în era noastră, jertfa mielului nu mai este necesară, fiindcă mielul, Domnul Iisus Hristos, mielul fără prihană al lui Dumnezeu, care ridică păcatele lumii, a instituit acum 2000 de ani și în acea de taină, în care pâinea pe care a frânt-o a devenit trupul care s-a sacrificat pentru noi, iar vinul simbolizează sângele care a curs pentru iertarea păcatelor noastre. Așadar, acum fiindcă știm originea acestei sărbători, cum de astăzi au apărut multe alte lucruri în plus și avem ouă de Paște, iepuraș de Paște, cum s-a ajuns de la această semnificație istorică și religioasă la o serie de tradiții și obiceiuri. Haideți să aflăm împreună mai departe. Haideți să vorbim despre cum au apărut ouăle de Paște și iepurașul de Paște. O să împărtășesc cu voi mai multe legende și cea mai răspândită dintre ele o vizează pe Fecioara Maria în timp ce mergea la Iisus Hristos, în timp ce era răstignit, cu un coș cu ouă. Aceasta a pus coșul cu ouă de dedesubtul crucii și picături din sângele lui Iisus curgeau în coș, astfel încât ouăle au devenit roșii. O altă legendă spune că atunci când Iisus era prigonit cu pietre, fiecare piatră care rănea se preschimba într-un ou roșu. De asemenea, mai este o legendă prin care fariseii timpului s-au adunat în momentul în care a fost răstignit Iisus la o masă, la un ospăț mare și bucuroși și fiind siguri că nu există înviere, au vorbit între ei și unul dintre ei a spus: dacă acest cocoș pe care îl avem gătit pe masă va învia și dacă ouăle pe care le avem pe masă se vor schimba în roșii, atunci o să învie Iisus. Nici nu a terminat bine să spună aceste lucruri, că cocoșul a început să dea din aripi, iar ouăle au fost roșii. O altă legendă se referă la o precupeață care era în piață și vindea ouă. În momentul în care a fost înștiințată că Iisus a înviat, era sceptică și răutăcioasă, a spus că nu crede sub nicio formă că Iisus a înviat, doar dacă ouăle din fața ei vor fi roșii, atunci va crede. Și, într-adevăr, ouăle au devenit roșii. Haideți să vorbim puțin despre cum a apărut iepurașul de Paște. Primul simbol al iepurașului de Paște a apărut în Germania în 1500, iar primele dulciuri în formă de iepure de Paște și de ouă de ciocolată au apărut în Franța și în Germania în anul 1800. Legenda iepurașului de Paște însă provine din legenda zeiței Ostre. Ea a fost atribuită ca zeiță a lunii în țările nordice europene. Aceasta într-o zi se plimba pe câmp și a văzut o pasăre rănită în zăpadă. Vrând să o salveze și să-i dea din nou viață, a preschimbat-o într-un iepure. Pentru că iepuroaica încă avea abilitatea de a face ouă, a hotărât să le orneze și să îi le dăruiască zeiței ca drept răsplată și mulțumire pentru faptul că îi dăduse o a doua șansă la viață. Să revenim la subiectul principal al acestei sărbători, și anume învierea lui Iisus Hristos. Înainte de aceasta, să rememorăm un pic despre evenimentele precedente, și anume moartea lui Iisus pe cruce. Iisus Hristos a murit printr-o execuție publică pe cruce acum 2000 de ani.
Conducătorii evrei și religioși de atunci au spus că din cauza unei hule, Iisus Hristos a spus că a murit ca să plătească pentru păcatele noastre, El fiind Fiul lui Dumnezeu, venit să ne răscumpere pe noi din păcat. După ce a fost torturat în mod groaznic, după ce a fost biciuit și s-a pus o coroană de spini pe cap, picioarele și încheieturile mâinilor i-au fost pironite pe o cruce, unde a fost lăsat să moară după câteva ore. Pentru a se asigura că este mort, soldații romani au înfipt o lance în coaste. Trupul lui Hristos a fost înfășurat apoi în pânză de in, îmbibată de mirodenii, și a fost pus într-un mormânt săpat în stâncă. Un bolovan de aproximativ 2 tone a fost rostogolit la intrare, blocând accesul. Întrucât Iisus anunțase că va învia din morți după 3 zile, au fost lăsați câțiva soldați romani drept pază. Intrarea în mormânt a fost sigilată cu un sigiliu roman, dar în ciuda tuturor acestor precauții, după 3 zile, trupul lui Iisus nu mai era acolo. Ce se întâmplase în această perioadă? A fost învierea lui Iisus doar o legendă sau o realitate? Haideți să vedem câteva teorii. Prima explicație a învierii lui Iisus Hristos a fost că ucenicii i-au furat trupul. În Matei, capitolul 28, vedem care a fost reacția conducătorilor religioși când gărzile le-au adus știrea că trupul lui Iisus dispăruse. Atunci, ei le-au dat bani soldaților, zicându-le să spună oamenilor o minciună că ucenicii veniseră în timpul nopții și îi furaseră trupul lui Hristos, în timp ce ei soldații dormeau. Dacă analizăm această teorie, vedem că ea pică foarte ușor, fiindcă avem de-a face aici cu mai multe lucruri imposibile. Un prim fapt este aspectul psihologic. Cu câteva zile în urmă, când Iisus Hristos a fost arestat, toți ucenicii au fugit, fiecare încercând să salveze propria viață. Petru l-a mai urmat pe Hristos câteva momente, după care și el s-a lepădat de frică de a nu fi pedepsit. Mai mult decât atât, această teorie pică fiindcă ucenicii niciodată n-ar fi putut să moară în numele unei minciuni. Dacă ei ar fi furat trupul lui Iisus Hristos, atunci ei însemnau că ascund o minciună vădită. Și fiecare ucenic a avut de înfruntat o încercare, a torturii și a morții, pentru declarațiile și convingerile creștine. Oamenii sunt gata să moară pentru ceea ce cred că este adevărat, dar niciodată nu vor fi gata să moară pentru o minciună știind că este o minciună. Iar toți ucenicii, Matei, Petru, în afară de apostolul Ioan, toți au murit datorită credinței lor că Iisus Hristos a înviat și a faptului că ei au mers să predice Evanghelia peste tot în lume. Deși Hristos era atunci mort, noi tot nu am putea explica așa zisele apariții după învierea lui Hristos, pentru că El nu s-a arătat doar ucenicilor, El s-a arătat și femeilor, s-a arătat și mulțimilor, la peste 500 de oameni deodată. O a doua ipoteză ar fi că aceasta, și nu au avut nicio dovadă, este un exemplu clar că nu aveau trupul lui Hristos și că nu era de fapt în niciun alt mormânt, pentru că Hristos nu mai era în mormânt, El înviase. O altă teorie răspândită este aceea că femeile care au venit la cimitir au greșit mormântul din cauza că erau sfâșiate și copleșite de durere. În supărarea lor, ele și-au închipuit că Hristos înviase, dar de fapt mormântul era gol. Cu toate acestea și teoria de față cade din pricina aceluiași motiv. Dacă femeile au greșit mormântul, cum se face că marii preoți și ceilalți vrăjmași ai credinței creștine nu s-au dus la mormântul adevărat să scoată trupul lui Iisus de acolo? Mai apoi, este de neconceput că și Petru și Ioan să facă aceeași greșeală. În plus, trebuie să ne amintim că acesta nu era un cimitir public, ci un loc de mormântare privat care aparținea lui Iosif din Arimatea, membru al Sinedriului, al Consiliului religios de atunci. Iosif din Arimatea ar fi rezolvat dilema imediat, dar de fapt nu s-a întâmplat acest lucru, fiindcă Iisus Hristos într-adevăr înviase. O altă teorie, aceasta poate este cea mai des întâlnită, este o teorie care a apărut mai târziu undeva la sfârșitul secolului al XVIII-lea, formulată de un italian pe nume Venturini. Conform acestei teorii, Hristos nu a murit, ci de fapt, El a leșinat pe cruce din cauza epuizării fizice, a durerilor și a sângelui pierdut, iar când a fost așezat în mormântul rece, după 3 zile și-a revenit și a pretins că a înviat. A ieșit din mormânt și s-a arătat ucenicilor săi, care au crezut în mod fals că înviase de morți. Hai să presupunem pentru câteva clipe că această teorie ar fi adevărată. Putem noi oare să credem că a supraviețuit 3 zile într-un mormânt umed, fără hrană, fără apă, fără niciun fel de îngrijire? Ar fi avut putere vreun om să iasă din hainele de mormântare, să împingă un bolovan de 2 tone la o parte, să biruiască gărzile romane înarmate, să umble kilometri întregi pe propriile picioare, acele picioare care fusese străpuse cu piroane. Este apoi încă o teorie care spune că ucenicii au avut halucinații, că atât de mult își doreau ca Hristos să fie viu, încât au avut vedenii, dar
nici această teorie nu este validă, fiindcă nu putem explica halucinațiile în masă. În 1 Corinteni, capitolul 15, Hristos se arată deodată la peste 500 de oameni și până în prezent nu avem nicio dovadă medicală sau psihologică care să explice halucinațiile în masă. De exemplu, se explice faptul că sute de oameni pot avea aceeași halucinație în același timp, cu aceeași intensitate și pe aceeași durată. De aceea, ceea ce oamenii respectivi au văzut, de fapt, nu a fost niciun fel de halucinație, era chiar Iisus Hristos înviat din morți. Însă cea mai veche teorie, cea de la care trebuie să pornim, este aceea că Iisus Hristos nu a existat niciodată, că de fapt totul este o invenție și un mit. Această teorie este cea mai controversată și cea mai veche, dar de asemenea este cea mai ușor de infirmat, fiindcă asupra lui Iisus Hristos există nenumărate dovezi istorice și literare antice care atestă viața, moartea și existența lui pe pământ, precum și învierea lui, motivul sărbătorii noastre de astăzi. Iisus Hristos este amintit în Biblie în peste 1200 de referințe și sunt sute de profeții din Vechiul Testament care vorbesc despre cine îl va vinde, câți bani va fi vândut, ce fel de moarte va avea, ce se va întâmpla la moartea lui, când, unde va învia și așa mai departe. Dar mai mult decât atât, dacă privim doar argumentele non-biblice, există despre Iisus Hristos nenumărate scrieri antice literare care confirmă tot ceea ce apare în Evanghelie. Și voi face referire la câteva dintre acestea. Despre Iisus Hristos avem o serie de cărți istorice literare ale istoricilor greci și romani, cum ar fi Corneliu Tacitus, Pliniu cel Tânăr, Flavius Iosifus. Avem de asemenea o mulțime de literatură laică, scrisori, predii, schițe, tratate de astronomie, precum și cărți de beletristică, patristică, ale Sfinților Părinți, ale Bisericii Primare, precum Irineu, Policarp, Clement din Alexandria, Ignațiu și așa mai departe. Eu am pregătit aici o serie de exemple din care vă voi citi, o serie de exemple și referințe clare care atestă că ceea ce noi astăzi știm despre Iisus Hristos și găsim în Biblie este adevărat și că învierea este un fapt real. Titus Flavius Iosifus este cel mai cunoscut istoric evreu și el a povestit despre acest episod al existenței lui Iisus Hristos. În Cartea Antichitățile Evreilor, Flavius Iosifus scrie următoarele. Acum, într-un timp, exista Iisus, un om înțelept, dacă mi este permis să numesc om, pentru că el a fost un făcător de lucrări minunate, un profesor atâtor oameni care au primit adevărul cu plăcere. El a atras de partea lui mulți dintre evrei și mulți dintre alte neamuri. El a fost Hristos. Și atunci când Pilat, la sugestia principalilor bărbați dintre noi, l-a condamnat la crucificare, cei care l-au iubit de prima dată nu l-au părăsit, pentru că le-a apărut viu din nou a treia zi, așa cum profeții divini au prezis aceste lucruri. Zeci de mii de alte lucruri minunate se pot spune cu privire la el și seminția creștinilor, numită astfel de la numele său, nu s-a stins nici până în ziua de astăzi. Găsim așadar o serie de referințe aici. Faptul că Iisus Hristos a înviat din nou a treia zi, așa cum profeții au prezis, faptul că seminția creștinilor este prezentă și până în ziua de astăzi și faptul că Iisus Hristos a înfăptuit 10.000 de lucrări minunate. Haideți să vedem și o altă mărturie. Un istoric roman care în Cartea Anale menționează următoarele. Prin urmare, pentru a scăpa de presiuni, Nero a fixat vinovăția și a poruncit torturile cele mai dure pe o categorie pe care o ura din tot sufletul populația creștină. Hristos, de la numele căruia populația creștină își trage numele, a suferit pedeapsa extremă în timpul domniei lui Tiberius, în mâinile unuia dintre procuratorii noștri, Pontius Pilat. Și așa cum știm din Biblie, Pontius Pilat este guvernatorul roman care a ordonat executarea lui Iisus Hristos pe cruce. Pliniu cel Tânăr este un autor, avocat și magistrat de Roma Antică care a redactat corespondență cu împăratul Traian și în una de scrisorile sale Pliniu raportează acțiunile privitoare la urmașii lui Iisus Hristos. Ei sunt obișnuiți să se întâlnească într-o zi fixă înainte de ivirea zorilor și să cânte un imn de slavă adresa lui Dumnezeu, legându-se de un jurământ solemn că nu vor face fapte rele ca furturi, adultere, minciuni sau să înșele încrederea cuiva. După ce se termină aceste lucruri, este obiceiul lor să plece și să se adune din nou la masă. Avem de asemenea referințe și ale călătorilor evrei din acea perioadă, precum Sextus Iulius Africanus, care în cronicile sale vorbește despre un fenomen astronomic și anume eclipsa de soare, întunericul care s-a arătat odată ce Domnul Iisus Hristos și-a dat Duhul pe cruce. O eclipsă de soare mi se pare de neacceptat pentru mine, întrucât o eclipsă de soare nu poate avea loc în momentul lunii pline și a fost perioada pascală a lunii pline, atunci când a murit Hristos. Lucian din Samosata, un satiric grec, agnostic, un om care nu credea deloc
în creștinism, în Cartea Cronici menționează și el despre Iisus Hristos. Ei îl venerează și astăzi, omul din Palestina care a fost răstignit pentru că a adus această nouă formă de inițiere în lume. Prin moartea lui se înfiripă credința în nemurirea de după viața terestră și într-o iertare permanentă a păcatelor noastre. Ce vreau să spun prin aceste lucruri? Toate aceste dovezi istorice și literare, dacă le-am pune la oaltă, le-am aduna doar din surse non-biblice, noi am putea să reconstituim 90% din ceea ce găsim în Evanghelie. Am putea să aflăm și să luăm sursele acestea literare și am reconstituit aproape în totalitate povestea lui Iisus. Faptul unde s-a născut, minunile pe care le-a făcut, faptul că a murit pe cruce în zilele lui Ponțiu Pilat, faptul că a fost răstignit la porunca liderilor religioși de atunci, că a înviat după 3 zile, că a făcut 10 de minuni, că a dat o învățătură nouă. Despre Iisus Hristos găsim cele mai multe mărturii din Antichitate, în comparație mai ales cu alte personaje celebre din acea epocă. Despre Herodot găsim, de exemplu, doar 3 mărturii, despre Aristotel în totalitate 11, dar despre Iisus Hristos găsim peste 30 de mărturii ale autorilor din epoci diferite, din secole diferite, din locuri diferite și din țări diferite. Așadar, toate aceste lucruri pe care le-am comunicat vin să confirme încă o dată că teoriile pică și că Biblia este 100% precisă, adevărată, iar învierea lui Iisus Hristos este un fapt adevărat ce nu poate fi contestat. Încerc să îmi imaginez care era starea lui Iisus în momentul în care vedea că oamenii vin către El și îi gâdilau urechile, însă inimile lor erau pline de răutate, de prefăcătorie și încercau să-i fie pe plac, dar de fapt erau departe de adevăr. Punându-mă în locul lui, am continuat să mă gândesc cum ar fi ca cineva să se poarte astfel cu tine, dar tu în continuare să acoperi răutatea cu dragoste, în continuare să fii alături de acei oameni, să-i înveți, să le dai din înțelepciunea ta și să le lași instrucțiunile pentru această viață prin intermediul cuvântului și prin Biblie. Mai mult decât atât, Iisus pentru mine este un prieten, pentru că nu consider că există un prieten mai bun decât acela care își dă viața pentru tine. Cred că Iisus este viu și aleg să cred în El, pentru că în felul acesta câștig totul, pe când dacă aleg să nu cred, aș putea să pierd totul. Ce m-am spus toate aceste lucruri? Fiindcă pentru mine, Iisus Hristos nu este doar un personaj istoric sau un simplu profet. Pentru mine, Iisus Hristos este dovada cea mai frumoasă a dragostei pentru noi oamenii. Îi mulțumesc lui Iisus Hristos pentru că El este salvatorul meu personal, pentru că El a venit ca eu să am speranță și viața și toate păcatele mele să fie iertate prin dragostea și jertfa Lui. Pentru mine, Iisus Hristos este salvator și este modelul meu de urmat în viață. Pentru tine, ce înseamnă Iisus? Cu acest ultim gând, dorim pe această cale să vă urăm sărbători frumoase, pline de pace, de dragoste și unitate în casele și în familiile voastre. Rămâneți alături de noi și, mai important decât atât, rămâneți mereu alături de Dumnezeu. Fiți binecuvântați și sărbători frumoase! Sărbători frumoase! Țară, țară, vrei moștași! Pe cine? Pe voi!